Bună ziua și bine v-am regăsit. De data asta nu suntem la podcastul Zero Smiorc, sunt aici alături de colegul meu Cosmin Tănase. Salut, Valentin! Și astăzi ne-am propus să facem o sesiune de întrebări și răspunsuri. Având în vedere că programul oficial Body Engineering sau înscrierile în program se vor deschide în curând și am primit o sumedenie de întrebări și pe WhatsApp, și pe e-mail, și în Substack, ne-am gândit să facem o sesiune de clarificări despre ce este programul mai exact, ce conține și la ce să vă așteptați după ce vă înscrieți imediat. Da, cred că e un lucru foarte important pentru oricine vrea să se înscrie în program și eu m-am confruntat cu aceleași necunoscute, n-am știut la ce să mă aștept și cred că e foarte bine să clarificăm lucrurile astea astăzi. Deci ce conține mai exact programul Body Engineering? Programul Body Engineering conține 50 de module video, suport pe WhatsApp în fiecare zi de la 10 dimineața la 6 seara, un webinar de întrebări și răspunsuri în fiecare marți de la 6 seara la 7 și acces la o bază de date cu peste 650 de articole despre nutriție, despre mișcare, despre odihnă și despre mod de gândire. Ok. Și când este următoarea sesiune de înscrieri? Următoarea sesiune de înscrieri este peste o săptămână, adică 19, 20 și 21 septembrie 2025. Ok. Dacă vezi acest material cândva în 2026, trebuie să știi că înscrierile în program se fac în ianuarie, de Paști și în septembrie, în doar 3 sesiuni în fiecare an. Ok. Nu am înțeles exact, există un singur program sau există două programe separate? Există un singur program care conține 50 de module video, suport pe WhatsApp, webinarii săptămânale și peste 650 de articole. Iar prețul pentru acest program este 151 de euro pe an. Este vorba de un abonament anual. Ok, și pentru cei care sunt deja abonați la pagina de articole? Pentru cei care sunt deja abonați la pagina de articole, programul o să coste doar 113 euro pe an. Adică asta vine în medie cam 47 de lei pe lună. Perfect. Valentin, pentru cine este programul Body Engineering? Uite, asta este o întrebare foarte, foarte bună, pentru că sunt mulți oameni care se întreabă, oare programul este pentru mine? Eu cred că programul Body Engineering este pentru oameni care au trecut de 30 de ani. Adică nu mai sunt la prima tinerețe, pentru părinți, pentru oameni foarte ocupați, care n-au timp să numere calorii, să cântărească mâncarea, să facă tot felul de antrenamente din astea epuizante. Adică, hai să fim serioși, dacă ai 20 de ani, ai timp și ai și energie și atunci cam orice metodă de slăbit funcționează. Dar odată ce ai trecut de 30, de 40 de ani, nu cred că aceste abordări mai funcționează. Adică când ai și copii, și job, și stres, nu mai stai să numeri calorii, să cântărești mâncarea, nu mai ai timp să te duci în fiecare zi la sală. Și cred că aici este nișa noastră. Perfect. Bun. Și care este primul pas? Spuneai că primul lucru pe care îl conține programul ar fi niște module video. Cum mă înscriu? Perfect? Cum accesez aceste module video? Cum procedez? Poți accesa modulele video atât de pe laptop, de pe tabletă, de pe telefon și chiar există și o aplicație dedicată în care poți să vezi toate modulele video. Această aplicație se numește Substack Reader și vei putea să o instalezi după ce te înscrii în program. Ok. Și câte module video spuneai că sunt? Sunt 50 de module în total, dar fiecare modul sau anumite module din program au mai multe module video înăuntru. Ok. Adică sunt per total vreo 60 de module video și aproape 20 de ore de conținut. Acum, bine, sunt mulți oameni care se gândesc, bine, dar eu n-am timp să văd 50 de module video sau... Sunt module video care au 2 minute, altele care au 5 minute. Sunt module video mai importante, cum ar fi despre rezistență la insulină sau despre colesterol sau despre analize, care au 30 de minute. N-ai cum să îngrămădești foarte multă informație în doar câteva minute. Adică noi vrem să oferim un program de educație, dar n-aș vrea să fiți speriați că sunt, e un munte de informație care trebuie cucerit. Modulele video sunt făcute să fie parcurse ușor.
Adică nu sunt cu limbaj medical sau complicat. Sunt exact cum vă uitați la aceste înregistrări pe care le avem acum. Perfect. Și e musai să mă uit la modulele astea video? Adică n-aș putea să încep pur și simplu să intru pe, spuneai că mai există și un grup de suport pe WhatsApp, să intru acolo și să văd exact cam ce recomandați și să mă apuc de treabă. Cei mai mulți oameni care se înscriu în program deja ne urmăresc de foarte multă vreme. Adică deja au încredere în noi, deja cam știu care este filozofia body engineering, știu despre puterea mersului pe jos, știu despre importanța somnului, știu regulile de bază pentru slăbire, adică scoți zahăr, mezeluri făinoase, adică poți să începi și fără să vezi modulele video. Chiar avem și un modul video în care sumarizăm toată metoda pe scurt. Adică poți să intri, vezi modulul A, unde ai totul pe scurt și apoi te duci la cumpărături și așa mai departe. Adică poți să faci și asta. Dar recomandarea noastră este să parcurgi modulele video în ordinea în care ele sunt deja în program. Noi am tot învârtit structura acestui program de mai bine de un deceniu și asta este a 4-a iterație de module video în care noi încercăm să le punem într-o anumită structură ca să putem facilita un proces de învățare cât mai facil, mai simplu, mai ușor, mai plăcut. Una dintre întrebările pe care le tot primim de-a lungul timpului este următoarea. Eu am mai fost în program acum 5 ani și cam știu regulile jocului, știu cam ce am de făcut. Nu știu ce să fac, dacă să mă înscriu. Are sens să mă înscriu că știu regulile jocului. Da, răspunsul este are sens. Sunt foarte multe persoane care s-au înscris în trecut și revin în comunitate și în grupul de WhatsApp pentru că toată metoda body engineering este actualizată. N-ar avea niciun sens să continuăm tot jocul ăsta dacă nu rămânem la curent cu informațiile din prezent. Apar noi studii, apar noi direcții, noi modalități, încercăm să updatăm ghidurile din cadrul metodei body engineering, deci totul este îmbunătățit și este doar în avantajul tău să poți să beneficiezi de aceste noi informații și metode și ghiduri pentru a avea un progres mult mai bun. Cred că componenta cea mai valoroasă din program este că noi avem legătură constantă cu sute de oameni în fiecare zi pe grupul de WhatsApp și în fiecare an avem concluzii noi ca urmare a acestei colaborări și putem să vedem ce funcționează și ce nu. Ok. O altă componentă a programului, ai spus că este acel webinar săptămânal. Cum decurge el? Care sunt avantajele existenței acestui webinar? Cu ce mă va ajuta în program practic? Da, asta este unul dintre acele componente din program care îl face mult mai interactiv. Adică una este să vezi niște module video și ai acolo acces la profesor pe WhatsApp, poți să-i pui o întrebare, primești un răspuns scurt, dar poate vrei să dezvolți mai mult contextul în care ai o întrebare în context. Și atunci, în cadrul acestui webinar, putem să strângem întrebările în ziua respectivă, să avem 10, 20, 30 de întrebări pe care să putem să le dezbatem în cadrul webinarului. Și atunci, când te prezinți la webinar, noi deja avem istoricul tău, avem întrebarea ta și putem să-ți răspundem în context, adică poate să fie un răspuns de 10 minute sau 15 minute. Perfect. Dar ce se întâmplă dacă, spre exemplu, nu o să pot fi disponibil pentru momentul în care este planificat webinarul? Cum procedez? Da, ne-am gândit și la asta. Webinarul este înregistrat și este disponibil pentru vizualizare timp de 7 zile. Adică îl înregistrăm și apoi timp de 7 zile se poate viziona. Multe persoane care au citit pagina de articole se întreabă dacă își pot îmbunătăți analizele. Există o astfel de listă în programul Body Engineering și dacă da, cât costă aceste analize? Povestește-ne un pic despre lucrul ăsta. Una dintre componentele motivaționale din program, o să avem și o întrebare despre motivație un pic mai târziu, este partea asta de analize. Adică oamenii intră la un program de slăbire
dar contează foarte mult să aibă o listă de analize făcută înainte. Pentru că să zicem că intri în program și în 3 luni de zile poți să slăbești 10 kg sau 15 sau 20 sau mai multe. Dar este foarte important să ai o listă de analize făcută înainte și după 3 luni sau după 6 luni. Pentru că atunci când faci comparația înainte și după, nu e vorba că doar ai slăbit 15 kg, ai un pic mai multă energie, dormi mai bine, poți să și vezi niște parametri și poți să faci o comparație. Iar când cei mai mulți oameni sunt, cum să zic, obosiți și frustrați după 3 luni de dietă, membrii noștri, când intră în program, au din ce în ce mai multă energie, din ce în ce mai multă motivație și când văd și rezultatele din analize, la 3 luni, au, cum să zic, ca o explozie de motivație, că din ce în ce mai motivați să facă treabă în continuare. Adică nici nu se gândesc o secundă să renunțe. Adică au pierdut kilograme, au pierdut cearcăne, au pierdut chenare și atunci, da, îți dai seama că sunt foarte motivați. Pentru noi este foarte important să-ți faci această listuță de analize, să o păstrezi pentru tine și peste 3 luni să te duci cu ea la medic. Adică te duci cu analizele înainte și după la medic și el o să ți le interpreteze. Adică noi nu putem să ți le interpretăm. Ce putem să facem noi într-un modul video dedicat în program este să-ți explicăm fiecare parametru în parte, astfel încât atunci când te duci la medic să te duci cu lecția învățată. Perfect. Deci asta înseamnă că eu ar trebui să-mi înving o eventuală frică de ACE și să mă duc totuși să fac aceste analize. Lista de analize e împărțită în 3, adică basic, analizele basic, cele mai importante, cu insulină, cu trigliceride, indice HOMA, colesterol, acid uric și așa mai departe. Mai există o listă un pic mai avansată și niște parametri mai pro. Adică în funcție de buget poți să alegi ce baterie de analize să faci. Și prima, cea mai rudimentară, să zicem, sau de bază, costă 350 de lei. Bine, poți să începi și fără. Dacă ai doar, nu știu, 5-6 kg de dat jos și nu ai multă grăsime abdominală și știi că ești sănătos, relativ fit și la ultima sută, nu cred că are sens să-ți faci analize. Decât dacă vrei să faci o documentare din asta foarte serioasă. Iar dacă spui că ți-e frică de ACE, ce pot să zic? Nu mai ai 5 ani sau 10 ani. Ai poate 30-40 de ani și poate ar fi momentul acum să începi să faci prevenție ca un profesionist. Perfect. Bun. Să presupunem că m-am înscris în program. La ce să mă aștept imediat după înscrierea în program? Cum procedez mai exact? Imediat după înscrierea în program o să primești mai multe e-mail-uri. Într-un e-mail o să găsești un formular pe care o să te rugăm să-l completezi. Nume, prenume, adresă de e-mail, număr de telefon foarte important și, mă rog, câteva detalii, obiective și așa mai departe. Ne interesează să completezi acest formular ca să putem să te invităm pe grupul de WhatsApp și să avem toate datele tale necesare pentru contabilitate sau pentru factură, dacă este nevoie. Perfect. Apoi, pasul următor este, bineînțeles, să fii invitat pe grupul de WhatsApp și să începem treaba. Super. Spune-mi un pic, în cadrul programului există anumite meniuri fixe, stabilite, prestabilite? Cum se procedează mai exact cu partea asta alimentară? Dacă deja citești un pic articolele Body Engineering, cred că știi că nu folosim, adică nu oferim meniuri prestabilite sau personalizate sau, cum să zic, lucruri din astea sofisticate. Noi oferim un program de educație prin care vrem să te ajutăm ca tu să alegi ce mănânci în procesul de slăbire și apoi în procesul de menținere pentru tot restul vieții. Adică, în mare, noi recomandăm mâncare normală, ciorbă, felul 2, omlete, legume, carne, pește, ouă, organe și așa mai departe. Adică noi vrem ca tu să treci prin modulele video și să înveți lucruri prin care să-ți construiești tu singur mesele. Iar noi o să fim acolo în fiecare zi, alături de tine, să te ajutăm să faci asta. Adică ai trecut prin modulele video și ți-ai făcut o idee despre ce ar trebui să mănânci și îți pregătești o farfurie, îi faci o poză, ai pus-o pe grup. Noi ne uităm și zicem, mamă, perfect, impecabil.
Sau, de exemplu, dacă ai ales să folosești, nu știu, niște bacon sau slănină sau ceva, o să te întrebăm doar din curiozitate. Adică ai 20 de kilograme de slăbit și mănânci slănină? Păi da, dar știu că slănina este sănătoasă. Sigur că este sănătoasă, dar s-ar putea să nu fie utilă în demersul tău. Și atunci ce trebuie să fac? Poți să alegi, dacă vrei, o șuncă de curcan care este mai slabă și putem să-ți oferim alternative. Adică pentru noi este foarte important să vezi modulele video și să începi să pui poze cu farfurii pe grup, pentru că astfel putem să te ghidăm. Noi știm exact ce se întâmplă acolo. Ai prea puțină carne, mai pune un pic de carne. Ai pus prea puține legume, te rog să suplimentezi, știi? Adică noi putem la fiecare farfurie să te ghidăm, astfel încât mâine să faci un pic mai bine, poi mâine un pic mai bine. Și asta este în avantajul tuturor membrilor. Noi avem sute de membri de pe grup. Când cineva pune o farfurie și lipsește ceva de acolo, feedback-ul nostru este citit de 100 de membri sau 200 de membri și în timp real oamenii învață de la ceilalți membri. Și practic avem pe grup 10 de idei de mese în fiecare zi. Super. Știu de asemenea că în orice proces de slăbit, din ce am auzit și așa, e vorba și de un pic de sport. Este cazul și în programul Body Engineering, recomandați sportul ca să mă ajute să pot să slăbesc sau nu? Sau care este viziunea voastră în cadrul programului? Depinde foarte mult. Dacă deja faci mișcare și ai o greutate bună și ești la ultimele 10 kg, este perfect, continuă. Dar ce te faci dacă ai 40 sau 50 de kg în plus și te gândești că sportul poate să te ajute? Poate să te ajute, dar poate să te și distrugă. Adică noi mergem întotdeauna pe conceptul safety first. Este foarte important pentru noi să te culci mai devreme, să mănânci mai sănătos și mai curat și mai dens nutritiv și să mergi pe jos. Dacă ai 50 de kilograme în plus, eu cred că singurul sport pe care ai voie să-l faci este mersul pe jos. Pe măsură ce dai kilogramele jos, sigur că putem să te ajutăm și să-ți faci un mini programel de exerciții. Să începi să faci, nu știu, câteva zeci de genoflexiuni, mâine să faci niște îndreptări, poimine să faci un exercițiu sau două cu gantere pentru umeri și pentru biceps, joi să faci un ramat cu 2 gantere, vineri să faci niște flotări pe genunchi, niște exerciții simple ca să reușești să-ți intri într-un fel de ritm, să începi să ai o rutină, ca pe măsură ce slăbești să poți să-ți dezvolți această rutină și să ajungi să ai un stil de viață activ. Ok. Spuneai un pic mai devreme despre somn. Ce se întâmplă însă dacă am peste 40 de kilograme în plus față de greutatea normală și totuși am un somn foarte prost și nu reușesc să mă odihnesc? Cum procedez? Din ce am învățat de la membrii noștri, cumva lucrurile se leagă. Adică ai mai multe kilograme în plus și nu reușești să dormi pentru că nu te miști un pic. Știi? Când ai multe kilograme, tinzi să tot amâni și știi să rămâi în zona aia de sedentarism. Se pare un efort foarte mare. Dar pe măsură ce intri în program și cureți un pic alimentația de tot felul de coloranți, conservanți, nitriți și așa mai departe, zahăr, margarină, cu cât mănânci mai curat, cu atât somnul o să aibă o calitate mai bună. Iar pe măsură ce începi să mergi un pic, să zicem că mergi, nu știu, 30 de minute sau 40 de minute pe zi, acel efort fizic o să te ajute să dormi un pic mai bine. Mănânci mai curat și dormi mai bine, prin urmare, somnul va fi din ce în ce mai bun. Iar pe măsură ce slăbești, bineînțeles că somnul va deveni din ce în ce mai bun, pentru că sunt și multe persoane care au apnee în timpul somnului și asta se datorează tot în principal excesului de grăsime. Așa că pe măsură ce intri în program și slăbești, o să dormi din ce în ce mai bine. Și asta este ceea ce am auzit de la toți membrii din program. Super. Am citit în articole că recomandați undeva pe la 1,2 kg de legume în fiecare zi. Mi se pare totuși cam mult. Este musai să mănânc atâtea legume în fiecare zi? Sincer să fiu, asta a fost și percepția mea acum, nu știu să zic, 6-7 ani,
când am început să facem recomandări minime, cantitative. Adică noi ne uitam în studiile clinice și informațiile pe care le aveam de acolo ne duceau către minimum 800 de grame de legume pe zi și în mintea mea, 800 de grame, aproape 1 kilogram, dacă mănânc cu măr, deci este enorm. După care am zis, să văd cât înseamnă 1 kilogram de legume. Adică dacă stai să te gândești, o roșie de aia mai mare în sezon, poate să aibă 600 de grame, doar o roșie din aia pe care o mănânci la o masă. Așa că am adus aici, în fața ta, ce înseamnă 1,5 kg de legume și fructe. Și dacă te uiți, sunt 2 mere, astea sunt 400 de grame, 2 mere. 200 de grame de măr au 5 grame de fibre. 2 mere, 10 grame de fibre. Ca idee. Și ce mai sunt aici? Mai sunt 4 roșii, 3 castraveți și o ceapă. Adică o salată Și gândește-te că ai 3 mese. Ok. Adică toată cantitatea asta împărțită în 3. Adică, în loc de ceapă asta poți să pui 2 ardei capia sau 2 ardei grași. Și ai aici niște roșii pe care ți le-ai tăiat, castraveți și ai 3 mese la care ai niște legume și pe lângă asta poți să ai și, să zicem, 2-3 fructe la alegere ca să-ți completezi necesarul de fibre. Noi de-a lungul timpului, lucrând cu oamenii, am realizat că necesarul de legume și fructe trebuie să crească, nu doar din studiile clinice, și din experiența clinică pe care am dobândit-o de-a lungul timpului. Oamenii, când intră în program, au tot felul de probleme de reflux gastric, dureri abdominale, constipație, hemoroizi, tot felul de nenorociri. Și cu cât cantitatea de legume și fructe crește, cu atât aceste efecte dispar. În 2-3 zile, digestia e ceas. De la ce? De la niște roșii, niște castraveți și 2 mere. Aici sunt 1,5 kg de legume și fructe. Adică, dacă vrei să arăți bine, să ai ten curat, să funcționezi bine, să ai o digestie care să fie perfectă, tot ce ai de făcut este să crești un pic cantitatea de legume și fructe din fiecare zi. Dar pe lângă asta noi mai recomandăm tot felul de mixuri de legume congelate, care au și mazăre, au și morcov, adică avem în ecuație și leguminoase, dar și anumite rădăcini. Ok, deci pot practic să mănânc. Adică recomandarea mea este, dacă te uiți acum la noi, ia niște legume din frigider și pune-le de curiozitate pe cântar. Și o să vezi că pare mult 1,2 kg, dar de fapt dacă le împarți în 3 mese sunt 400 de grame. Asta înseamnă 400 de grame cât recomandăm la o masă. Asta sunt tot 400 de grame. Uh-huh. Da, deci practic din 3 sălățele sau, 2 salate și 2 fructe am rezolvat problema. Știi care e chestia? Eu nu fac salată aproape niciodată, că n-am chef să le tai, să spăl bolul ăla, pur și simplu le spăl, le tai, le pun sare și le mănânc așa. Ok, perfect. Și asta este extrem de valoros în sezon, îți dai seama, în sezon când sunt super delicioase și sunt și ieftine, e și păcat. Super. Uite, încă o întrebare foarte bună pe care o primim foarte des de la oamenii care ne urmăresc și se gândesc să intre în program. Aș vrea să clarific pentru toți cei care se uită, rolul nostru nu este să vă oferim un ghid rigid. Noi vrem să vă oferim soluții. Sunt multe persoane care nu mănâncă deloc carne. Și zic, Valentin, am văzut la tine carne în fiecare zi, de 2 ori pe zi, de 3 ori pe zi, în fiecare zi. Eu ce fac dacă nu mănânc carne? Din anumite motive prefer să nu mănânc. Aveți soluții și pentru mine? Sigur, există soluții pentru absolut orice preferință. Uite, doamna Oana menționează că mănâncă totuși ouă, pește și brânzeturi. E perfect. Doar cu ouă, pește și brânză sau niște brânzeturi mai slabe, low fat, pe care le și recomandăm în program, se poate merge foarte frumos în acest program cu progres substanțial. Cum spuneai și tu un pic mai devreme, este foarte important ca fiecare să își poată poată da curs preferințelor personale în acest program. Nu există meniuri prestabilite, nu o să îți indice nimeni ce să mănânci exact și
inclusiv la capitolul carne, într-adevăr există un anumit ghid pentru partea de proteină pe care trebuie să ți-o asiguri în fiecare zi, astfel încât să-ți asiguri și partea de sațietate și partea de construcție pentru masă musculară, să nu pierzi masă musculară și așa mai departe. Toate aceste detalii le poți acoperi dacă ai în meniu pește, ouă și brânzeturi, fără niciun fel de problemă. Adică pentru cele mai multe persoane, cred că prima masă este cea mai problematică, cea la care micul dejun sau micul dejun spre prânz, unde de regulă lumea nu prea știe ce să pună în farfurie. Și aici soluția este foarte simplă. Dacă ai la îndemână niște ouă, poți să faci o omletă, poți să faci o ochiuri, poți să faci în orice modalitate pe care o preferi și în plus poți adăuga pe lângă eventual niște pește, eventual niște mozzarella light sau știu eu alte variante de brânzeturi low fat. Se găsesc soluții, doar trebuie să vrei să continui. Uite, și acum o să mai creștem un pic nivelul de sofisticare. De la Dana am primit o întrebare foarte bună. Zice așa: este programul potrivit și pentru vegetariani, adică ovo-lacto-vegetariani? Programul este potrivit și pentru ei, doar că sunt necesare anumite adaptări. De fapt și de drept, pentru cei care sunt vegetariani, gradul de sofisticare pentru a-ți asigura un traseu și un parcurs bun, favorabil, gradul de sofisticare crește un pic. Adică trebuie să fii mult mai atent la ceea ce pui în farfurie, astfel încât să poți să-ți asiguri necesarul proteic, micronutrienții și așa mai departe. Nu este nimic complicat. În cadrul programului sunt soluții și pentru această parte. Adică, spre exemplu, pentru partea de proteine, putem să punem în farfurie niște tofu, putem să punem niște edamame. Există soluții. Cum spuneam, și pentru cei din zona asta care preferă să excludă carnea sau produsele de origine animală. Adică mie, de exemplu, chiar îmi place să folosesc mazăre și edamame din alea boabe verzi. Le iau congelate și când îmi fac tigaia aia magică, arunc cât un pumn din fiecare. Și mi se pare că îi dă chiar o textură foarte interesantă. Și pe lângă asta, beneficiul leguminoaselor este că au și fibre la pachet. Sigur, da. Cu ocazia asta se acopere și spectrul respectiv și nu numai fibre, și alte substanțe foarte benefice. Deci, da, există, adică programul este și pentru ei, numai că este nevoie de un pic de mai multă atenție. Atâta tot. Este foarte simplu să pui în farfurie carne, pește și ai rezolvat problema fără să-ți faci niciun fel de problemă referitor la cantitățile de macro și micronutrienți, dar, în schimb, dacă ești vegetarian, ai nevoie de să-ți faci câteva tipizate, spre exemplu, de mese pe care să poți să le rotești și să le folosești de-a lungul timpului și să știi pe care te poți baza și să știi că merg și funcționează și îți oferă absolut tot. Deci, Cosmin, dacă intru în program și mănânc doar ouă și brânzeturi, promis că mă ajuți? Sigur. Ok. Sigur. Adică nu vreau să intru acolo și după aia să zici, nu, domne, că noi mâncăm, nu știu, cine ți-a zis ție că... Nu. Deci există soluții. Uite, încă o întrebare bună de tot. Cred că de la Denisa. De mulți ani urmăresc pagina ta, felicitări pentru articole, mulțumim. Sunt geniale, nu chiar. Am o singură neîndumerire. Nu consum deloc pește și mănânc carne doar de 2-3 ori pe săptămână. Există soluții și pentru mine? Cam aceeași întrebare, da. Deci încă o dată ne putem baza pe tofu, pe edamame, mai multe legume în farfurie, adică găsim soluții. Bine. Doar ouăle reprezintă de fapt o soluție foarte, foarte importantă pentru partea asta de micronutrienți. Da, dar nu poți să mănânci foarte mult ou, adică dacă mănânci 5 ouă pe zi, ouăle au și gălbenuși și gălbenușul ăla e plin de grăsime, adică se adună caloriile. Corect. Va trebui să apelăm și la niște lucruri mai puțin consistente caloric. Adică eu ce mă gândeam aici la întrebarea asta era să detaliem un pic despre omega-3, pentru că sunt mulți oameni care nu se ating de pește și de fructe de mare și atunci nu consumă suficient omega-3. Și atunci? Soluția este pur și simplu un supliment pentru omega-3, care poate fi luat zilnic, seara înainte de culcare
cel mai indicat pentru a oferi și avantaje pe partea de somn. Și cu ocazia asta cam acoperi absolut tot ce trebuie. Și uite, apropo de lista de analize, dacă nu mănânci pește, nu-ți place sau nu obișnuiești să iei pește și nici suplimente de omega-3, în listă există o analiză, mai nouă, care se face de vreun deceniu, se numește Omega-3 Index. Această analiză poate să-ți spună cât omega-3 sau ce procent ai în globulele roșii. Și un procent mai mare de 8% este adecvat. Un procent mai mare de 12% este senzațional. Așa că, adică înainte să iei un supliment, eu aș vrea să-ți recomand să faci acea analiză și să vezi care este procentul, sau cantitatea de omega-3 din globulele roșii. Mie îmi plac foarte mult datele și cifrele și de asta îți recomand să faci lista respectivă de analize ca să vezi, uite, am 3% și asta... În plus, această analiză poate să ofere și alte informații un pic mai de finețe, cum ar fi, spre exemplu, câtă grăsime saturată consumi în mod normal. Grăsime saturată care te poate influența și pe partea de nivel de colesterol și implicit risc de boală cardiovasculară. Bine, astea sunt detalii. Noi vrem să o păstrăm simplu. Adică trebuie să știi că toate analizele alea pe care noi le recomandăm pentru un motiv anume, nu sunt doar aruncate acolo pur și simplu, ca să dea bine. Deci dacă nu consumi pește, e foarte important să faci această analiză și să începi să iei un supliment de calitate de omega-3. Iar după 3 luni de dietă, să te duci să-ți faci din nou analiza aia și să vezi cu cât a crescut acel procent de omega-3 din globulele roșii. Pentru că în felul ăsta poți să știi că ce ai făcut funcționează și poți să iei suplimentul ăla în continuare sau poți să reduci doza o perioadă și apoi peste 6 luni să-ți faci din nou. Sigur, sunt persoane care sunt foarte dornice să-și facă analize, să se cunoască mai bine și așa. Dacă te numeri printre ei, atunci putem să te ghidăm și pe partea asta. Dacă vrei să ai doar o soluție simplă în care să înveți un pic să-ți cureți alimentația, să mănânci mai dens nutritiv, mai curat, programul este pentru tine. Adică în funcție de dorințele tale, programul poate să fie mai sofisticat sau mai puțin sofisticat. Perfect. Uite, mai avem o întrebare. Eu am fost la 10 de nutriționiști și tot am 30 de kilograme în plus. Am dat deja 20, mergând pe jos, dar nu suport ideea să mănânc 3 mese și 2 gustări la ore fixe. Am un program foarte încărcat care nu-mi permite o rutină militarească. Câte mese trebuie să am pe zi? Uite, asta este o întrebare foarte, foarte, foarte bună. Dacă mă întrebai acum 3-4 ani, îți spuneam că 2 mese sunt ok. Dacă mai e o gustare între ele sau ceva. Dar pe măsură ce am mai lucrat cu sute de oameni și au apărut o grămadă de studii noi și am mai făcut încă mii și mii de simulări în cronometr, ne-am dat seama că în 2 mese cei mai mulți oameni nu prea au cum să mănânce și cantitatea adecvată de proteine, și omega-3, și 2 ouă, și legume suficiente și fructe ca să aducă spectru complet de minerale, vitamine și fibre. Și ne-am dat seama că recomandările trebuie să ducă către 3 mese pe zi. Ok. Adică, din experiența noastră, cel mai bine și mai bine ar fi să ai 3 mese pe zi. Când ai mesele respective, nu prea contează. Adică, poți să ai prima masă când ți se face foame, pe la 10-11. Ai mâncat bine, aștepți să ți se facă foame și următoarea masă pe la, 3-4 după amiază. Și apoi ajungi acasă, aștepți să ți se facă foame, mănânci și asta a fost. Adică nu trebuie să ai mese la ore fixe în fiecare zi. Că se întâmplă să ai vreo zi în care ai 2 mese, nu e niciun fel de problemă. Se întâmplă într-o zi să-ți fie foarte foame pentru că, n-ai dormit bine sau ai avut o zi stresantă și mănânci de 4 ori. E ok. Dar baseline-ul pe care noi îl recomandăm în prezent pentru toți membrii din comunitate, pentru, siguranță pe termen lung, este 3 mese pe zi. Deci tu spui că nu este o problemă dacă sar peste micul dejun. Nu. Și încep cu prima masă de la prânz, apoi continui cu a doua peste 3 ore, așa, și apoi cu cina. Adică sunt persoane care agrează să mănânce prima masă la prânz. Nu mănâncă mic dejun, n-am mâncat niciodată. E ok.
Sunt alte persoane care spun, uite, eu dacă mănânc la 5 după amiază ultima masă, dorm cel mai bine. E perfect. Tu alegi când mănânci și de câte ori mănânci. În funcție de programul tău și de preferințele tale. Super. Noi doar vrem să ne asigurăm că mănânci în fiecare zi pește, legume, leguminoase și ouă și că ți iei spectru complet de nutrienți. Asta este dezideratul nostru suprem. Să fim siguri că acumulezi în fiecare zi o cantitate suficientă de minerale, vitamine, proteine și omega-3. Super. Uite, o altă întrebare de la cineva care urmărește pagina de articole și care spune că se va înscrie acum un program, dar vreau să-mi spui ce o să fac pentru că îmi place să am dulce în alimentație în fiecare zi. Nu neapărat dulce cu zahăr, dar să fie dulce. Se poate slăbi și cu ceva dulce? Îmi place schir cu fructe de pădure, rețeta din articole. Aici cred că este foarte, foarte ok că avem o grămadă de alternative în program și nu numai alternative, ci și o grămadă de rețete în general. Cred că putem să apelăm la astfel de alternative oricând avem această nevoie sau poftă de dulce, pentru că e foarte ușor să spui cuiva de mâine nu mai bei suc, știi? Persoana respectivă fiind obișnuită să bea suc. Dar există alternative. Există, spre exemplu, sucuri care au 0 calorii sau aproape 0 calorii. Un prim pas pentru o astfel de persoane este pur și simplu să înlocuiască sucul cu zahăr cu un suc fără zahăr. Este primul pas. Apoi, orice fel de desert pe care ți-l poți imagina, există o alternativă și pentru el. Sigur, nu o să fie la fel de delicios ca desertul original, dar asta nu înseamnă că tu din când în când nu poți să îți dai voie la un desert autentic și să mergi undeva la o gelaterie, la o cofetărie și să îți dai voie la un lucru bun. Bine, eu am înțeles că ar vrea să mănânce în fiecare zi. În fiecare zi, așa adică este. Eu în fiecare zi mănânc iaurt din ăla sau schir cu îndulcitor și cu zmeură, tot felul de fructe din astea congelate. Le-am pus acolo și mi se pare foarte delicios, oricând, la orice oră. Cred că cel mai important la astfel de alternative este faptul că pe lângă a satisface pofta de dulce, să ofere și ceva în plus. Dacă are un pic de proteină care să-ți crească gradul sau nivelul de sațietate și să-ți stăpânească foamea pentru o perioadă mai mare de timp, dacă are un pic de micronutrienți, ceva calciu sau altceva acolo, este iarăși super bine. Adică de fiecare dată la o alternativă, la asta ar trebui să ne raportăm. Să nu fie mâncare gunoi de fapt, să fie o mâncare care să te hrănească, să te și hrănească. Dacă țin bine minte, în podcastul numărul 3, unde prezentăm mai multe produse, dacă nu mă înșel, cred că ai prezentat și niște dropsuri. Corect? Sigur, da. Adică avem și dropsuri și băuturi din astea cu 0 calorii. Avem ceva alternative pentru momentul ăla când vrei ceva dulce. Ia un drops, mai vrei ceva dulce. Ia un pahar de Schweppes sau de Fanta Zero. Mai vrei ceva dulce, chiar arde. Și atunci poți să-ți iei niște schiri sau niște Olympus 0%, să spui în el niște îndulcitori, să spui, am descoperit mai nou și niște cereale cu aproape 40% fibră în compoziție. E într-unul dintre articole pe acolo pe undeva. Deci cred că există variante din astea. Eu sunt genul ăla de persoană cu, cum se zice, cu dinte dulce. Adică la mine totul trebuie să fie dulce. Dacă aș putea să mănânc doar dulce, și asta fac. Mai iau niște dropsuri, mai beau un pahar de Fanta, mai iau niște iaurt din ăla. În weekend mai fac un slim cake sau o cremă de zahăr ars, fără zahăr. Avem tot felul de rețete din astea, cu gelatină, cu nu știu mai ce. Cred că pe termen lung secretul înlocuirii dulciurilor cu niște alternative mai slabe caloric, că despre asta este vorba, este de fapt ce ajută extrem de mult în procesul de slăbire. Adică de ce să apelez la un dulce clasic când am o alternativă și mai slabă calorică și mai nutritivă și care mă și avantajează în procesul de slăbire? Eu poate sunt defect, dar pot să spun cu mâna pe inimă, nu că au trecut 15 ani de când am slăbit și mă mențin, dar dintotdeauna pe mine gustul dulce din fructe m-a satisfăcut întotdeauna mai mult decât orice fel de dulce din ăsta, din prăjitură. Adică dacă chiar arde, prefer să mă duc să-mi iau 3 banane și să mănânc și bananele alea, cum să zic, îmi oferă satisfacție mai mare decât orice fel de baton proteic sau nu știu mai ce, budincă sau orice. Sau niște mere crocante sau
kiwi sau portocale sau pur și simplu mă duc și îmi iau o plasă de fructe și Ai rezolvat problema. am rezolvat problema într-un volum mare, puține calorii și cu fibre. Poate sunt multe persoane care au papilele gustative cumva alterate după zeci de ani de dulciuri. Vestea bună din ce am observat la cei mai mulți membri este că gusturile se adaptează imediat. Într-o săptămână, două, fără să-ți dai seama, apreciezi foarte mult când muși dintr-un măr din ăsta care e zemos și crocant și aromat și zici, mă, dar e chiar bun, știi? Îți iei niște kiwi, îți iei niște pere din alea bune și dintr-o dată zici, mă, dar nu sunt rele, știi? Da. Adică eu cred că dacă poți să faci tranziția către fructe, Ar fi super, sigur. este senzațional. Uh-huh. Să ajungi din nou să le apreciezi. Dar asta înseamnă să le tai pe alea. Adică tai zahăr, chimicale și nu știu mai ce și treci pe fructe. Nu o să te îngrași de la fructe, că nu poți să mănânci tone de fructe. Adică 2 mere din astea au 1/2 kilogram și nu știu, 150 de calorii sau ceva. Super. Mai avem o întrebare interesantă, pentru că este foarte frecventă, o situație foarte frecventă. Chiar trebuie să renunțăm la alcool? Nu exagerez, dar aproape în fiecare seară beau 1-2 pahare de vin. Am doar 10 kg în plus. Cum procedez în situația asta? Sunt 2 variante. Consumi mai puțin sau mai rar. Sau consumi la fel. Pur și simplu nu schimbi nimic, dar de undeva trebuie să existe un consumator care să-ți toace niște calorii ca tu să poți să slăbești. Adică, nu știu, mie mi s-ar părea foarte dificil să renunț să beau un pahar dacă chiar îmi place. Mm-hmm. Și poate n-aș fi dispus să renunț la asta. Știi ce ai putea să faci? Să mergi mai mult pe jos. Dacă mergi o oră pe jos în plus față de rutina zilnică, asta poate să-ți consume un pahar de vin sau un pahar jumate de vin. Și pur și simplu la anul pe vremea asta să ai 10 kg mai puțin fără să fi schimbat nimic la alimentație. Și să bei în continuare un pahar de vin sau 2 pe zi și să fii ok. Cum beau francezii. Francezii știi de ce au foarte mare succes? Pentru că ei învață de mici să aibă porții mici. Mm-hmm. Porții mici și atunci normal că merge și un croissant, normal că merge și pain au chocolat, normal că merge și un pahar de vin. Noi însă nu avem creierul setat în felul ăsta și nu avem nici educația asta și ne place să mâncăm mult. Dacă zici că ai doar 10 kg de dat jos, nu este adică nu este foarte mult. Ce ai putea să faci este să mergi un pic mai mult pe jos. Nu trebuie să renunți la nimic. Super. Ia să vedem ce mai avem. Și următoarea întrebare. Hai că spun eu asta ție. Ok, bine? da. Știu că tu spui că nu se cântărește mâncarea în program și nu se numără calorii. Dar eu asta am făcut toată viața când am vrut să slăbesc. Bine, de fiecare dată am slăbit și pe care am pus kilogramele la loc. Sunt foarte interesată să știu cum funcționează asta mai exact la body engineering. Că nu înțeleg cum ai că poți mănânci mult și să slăbești. Da, este foarte adevărat. De fapt, este unul dintre lucrurile care m-au atras pe mine foarte mult la acest program. Adică ai fost și tu client Da, sigur că am fost client. Am fost client și sunt cel mai fidel client al programului. Adică n-aș renunța la program niciodată și nici nu voi renunța niciodată. Ideea este în felul următor. Contează foarte mult ceea ce pui în farfurie și nu neapărat cantitatea. Cele mai multe persoane fac confuzia între a mânca mult, ca volum, și a mânca mult caloric. Nu realizează de fapt că dacă mănânci puțin, dar foarte condensat caloric, poți să aduci foarte multe calorii și să te îngrași. Pe de altă parte, dacă mănânci mult, dar cu calorii foarte puține din alimente neprocesate sau, cele mai multe dintre ele neprocesate, cât mai naturale și mai bune, aduci un aport caloric mic și reușești să faci un deficit caloric. Adică, concret, în loc să mănânc într-o zi la micul dejun un croissant cu bacon sau covrigi, da, adică dacă ai mâncat 2 covrigi, 2 covrigi cu o sana, 1000 de calorii, da? Deci asta este un exemplu. Îți dai seama de calorii, câte legume poți să mănânci de 1000 de calorii? Deci aici cred că avem undeva pe la 300 max. 300.
300. 300 de calorii. Deci ar trebui să mănânci 5 kg de legume Exact. și fructe ca să fie echivalentul a 2 covrii și o sana. Asta este de fapt confuzia celor mai multe persoane și de aceea nu înțeleg de ce ar putea să funcționeze mănânc mult, dar slăbesc. Ăsta este de fapt secretul. Ceea ce pui în farfurie contează foarte mult. Și pe asta se bazează de fapt și filozofia Bine, hai să nu le alimentației. spunem mai mult acum, că trebuie să scrie în program, Sigur. știi? Adică ca să afle secretul. Sigur, trecem mai departe. Următoarea întrebare. Adică asta e pentru tine. Sunt o mare iubitoare de brânzeturi și am observat că voi recomandați doar anumite produse din comerț. Pot să am totuși brânză, iaurt în fiecare zi în program? Mi-e cam greu să mănânc carne și pește. Sigur că da, există posibilitatea să ai doar brânză și cu ouă, spre exemplu, în program, doar că cantitatea nu poate să fie nelimitată, adică nu le raportăm, cum spuneam mai devreme, la 1,5 kg de legume care au foarte puține calorii. La brânzeturi situația este un pic diferită. De ce? Pentru că ele conțin și grăsime. Și oricât de low fat ar fi acele brânzeturi, pentru că acum, să fim serioși, în comerț se găsesc foarte, foarte multe variante de brânzeturi low fat cu mai puțină grăsime, cu conținut redus de grăsime, chiar și așa există grăsime și conținutul caloric al lor este destul de ridicat. Adică nu o să poți să mănânci 1 kg de brânză cu salate de roșii în fiecare zi, chiar dacă brânza este low fat și să faci un deficit caloric și să slăbești. Dar mai e și altă componentă, că o bucată de carne sau de pește are și alți micronutrienți care nu există în brânză. Exact. Dar întrebarea era dacă totuși în program pot să supraviețuiesc doar cu brânză și ouă sau doar cu brânză și iaurt în fiecare zi. Bine, pot să am totuși brânză și iaurt în fiecare zi în program, nu doar brânză. Sigur. Răspunsul este sigur, adică noi avem la mic dejun niște brânză nouă. Adică tocmai asta e, la micul dejun, una dintre soluțiile cele mai frecvente este o omletă cu o brânză, cu ceva, ori o brânză slabă, ori o mozzarella light, ori ceva acolo care să poată un ler de amăr. Și gândește-te mozzarella light din aia, avem o mozzarella light care are gust de mozzarella, nu de carton, și o tai frumos cu roșii și ai exact mozzarella cu roșii, cu un pic de ulei de măsline, ai 400 de grame de roșii și ai o mozzarella lângă. Și cam ai asta rezolvat este. O masă, da. Exact. Da, cam asta este cu această întrebare. Da. Uite, asta este pentru tine. Valentin, am căutat peste tot să văd poze cu rezultatele clienților și nu am găsit. Îmi scapă ceva? Da. De când am început, am făcut și noi treabă cum am știut mai bine. Adică n-am avut educație în zona asta. Nu ne-a spus nimeni cum trebuie să faci treabă cât mai bine. Nu știam să facem nici marketing, nici vânzări. Ne-am uitat și noi în stânga, în dreapta, cum fac alții. Și cum făceau alții? Luau poze before and after cu clienții, făceau reclamă și mai departe aveau întâlniri și așa mai departe. Și asta am făcut și noi. Și ne foloseam de pozele membrilor, cu acordul lor, bineînțeles, ca să vindem mai multe programe de slăbit. Și într-o zi m-am gândit că nu este chiar corect. Nu mi s-a părut etic cumva, pentru că nu era munca mea sau a noastră. De fiecare dată când pe grupul de WhatsApp vine cineva și pune poze before and after, se pun doar see-once, adică nu este nimic de pe grupul respectiv, ei zic, da, mulțumim Valentin, Cosmin, că ne-ați îndrumat și ne-ați ajutat și așa, și eu le ziceam de fiecare dată, păi nu știu, noi doar am dat din gură și toată munca este a voastră, adică eu nu cred că meritul este al nostru. Pentru că în prezent poți să găsești informații de calitate peste tot. Eu cred că oamenii care au intrat în program și au avut rezultate doar au avut noroc să ajungă la noi sau pur și simplu s-a întâmplat să ajungă la Body Engineering să aibă rezultate. Adică cred că ar fi putut avea aceleași rezultate sau rezultate mai bune în altă parte. E doar o întâmplare că au ajuns la noi și că au făcut treabă și oricum munca este a lor. Asta e una. Apoi ce fac
cei mai mari, toți specialiștii de fapt, și ceea ce am făcut și noi, era că luam o poveste de succes care era absolut senzațională, minus 50 de kilograme și deci o femeie, gândește-te, care slăbește 50 de kilograme și ajunge la, 55 de kilograme la greutatea din liceu, e că rezultatul este atât de bun încât nu-ți vine să crezi. Sunt foarte mulți oameni care veneau la întâlniri la sediu când aveam sediu pe Bulevardul Aviatorilor și spuneau, eu chiar n-am crezut că rezultatele alea sunt pe bune. Eu chiar n-am crezut, adică erau atât de bune că păreau ireale, nu păreau. Și după care i-au întâlnit pe grupul de WhatsApp, pentru că pe grupul de WhatsApp acolo sunt membri activi de 5, 6, 7 ani, sunt veteranii acolo. Și rățuștele vin și zic, mamă, uite, eu te-am văzut în testimonialul ăla de mult, dar nu credeam că tu existi vreodată, știi? Deci al doilea motiv este că nu cred că e corect să vinzi niște programe pe munca altuia. Okay. Și altceva este că cei mai mulți oameni se laudă cu cele mai bune rezultate. Minus 50 de kilograme, minus 70 de kilograme, noi chiar avem rezultate foarte bune. Chiar avem și oameni care au dat 70 și 80 de kilograme și se mențin. Adică noi chiar avem cu ce să ne lăudăm. Deci ce vrei tu să spui este că media kilogramelor date jos este... Nu asta. E ca și cum ai sărbători doar top performerii. Ok. Eu sunt foarte mulțumit și foarte fericit pentru fiecare persoană care dă 10 kilograme. Ok, sunt 10 din 20, dar sunt foarte fericit. A dat jumătate din kilogramele alea. Eu sunt foarte fericit. Persoana respectivă e mai activă, arată mai bine, analize mai bune. Da. Așa că într-o zi am decis să ștergem toate testimonialele și să mergem fără. Adică programul nostru a ajuns să fie atât de bun și recunoscut peste tot, încât nu are nevoie de poze before and after ca să se vândă. Membrii noștri sunt cartea noastră de vizită peste tot unde se duc. Adică dacă te uiți la, această sesiune de Q&A, cel mai probabil ai vreun prieten sau prietenă sau o colegă care a slăbit la body engineering și se menține. Adică ai deja rezultate în jurul tău. Și da, am preferat să nu mai folosim, să facem reclame sau să avem povești din astea de succes și din alt motiv. Pentru că tu o să zici, uite, eu am 50 de kilograme de dat jos și am văzut acolo o femeie care a slăbit 50 de kilograme. Asta înseamnă că și eu pot. Și răspunsul este nu. Nu este o garanție. Poate persoana respectivă a avut mai mult timp, a avut un genetic mai bun, poate a făcut sport în tinerețe și a avut mai multă musculatură, poate a avut mai multe resurse, a avut mai mult timp să ducă la sală, a avut bucătar, a avut șofer, a avut antrenor, a avut nutriționist, poate a avut toate condițiile din lume. Poate persoana respectivă avea 28 de ani și n-avea copii, dar tu ai 45 și ai 2 copii și 2 joburi. Normal că șansele sunt foarte mici ca tu să ai rezultate similare. Pe de altă parte, există persoane care sunt foarte disciplinate, foarte perseverente, foarte ordonate. Sunt, e foarte puțin probabil ca tu să ai aceleași rezultate cu o persoană care este mult mai, disciplinată. Mult mai disciplinată și mai atentă, da. Așa că va trebui să mergem pe încredere, să te înscrii și apoi să facem treabă. Perfect. Ok. Uite, tot raportat la ce spuneai mai devreme, cred, avem o întrebare. Mă simt obosită, fără energie și nu-mi găsesc motivația să încep. Crezi că înscrierea în program o să mă ajute să găsesc această motivație? Aici aș putea probabil să vorbesc jumătate de oră. Știi, dacă ai 40 de kilograme în plus și nu-ți găsești motivația să slăbești, ce altă motivație îți trebuie când nici nu poți să alergi, nici nu poți să urci scări, nici nu poți să te legi la șireturi, nici nu poți să te joci cu copilul? Îți trebuie motivație?
Adevărul este că noi nu oferim motivație în program. Adică noi nu suntem, nu știu, Tony Robbins sau ceva. Vrei să te motivezi, citește niște Tony Robbins și după ce te-ai motivat, și Filip râde. Dar știi că așa e, corect? Sunt foarte mulți oameni care au intrat în program fără pic de motivație, fără pic de entuziasm, fără pic de vlagă, au zis, ha mă, că vedem ce-o fi. Și au dat banii acolo și poate merge, nu merge. Știi de unde vine motivația? Pot doar să bănuiesc. Din progres. Când după o săptămână de program vezi că ai dat 2 kilograme, dintr-o dată începe parcă să fie un licăr din ăla, știi? Opa, mai trece o săptămână, ai din nou progres, mai trece o săptămână, ai progres. Și după 3-4 luni de progres, săptămână de săptămână de săptămână de săptămână, ai de 100 de ori mai multă motivație decât la început. Pentru că motivația vine întotdeauna doar din progres. Salariul vine după ce ai muncit o lună. Endorfine, serotonine, dopamine și alți hormoni din ăștia, substanțe care te fac să te simți bine, vin după ce ai făcut efort fizic, după muncă. Adică motivația și rezultatele sunt după ce ai făcut treabă. Adică mă înscriu un program, încep și acționez, aplic protocolul din program și automat o să mă și motivez. De nimic nu te motivează mai bine decât să arăți din ce în ce mai bine și să ai progres la cântar. Despre ce vorbim? Corect. Gândește-te că noi am lucrat împreună cu, cred, să nu exagerez, dar aproape 10.000 de oameni. Nimic nu-i motivează pe oameni Așa mai mult este. decât progresul. Sunt oameni care veneau și plângeau de fericire Da. la întâlniri. Da, și cred că nimic nu ne oferă nouă, de fapt, o satisfacție mai mare decât lucrul ăsta, decât acest progres pe care îl vedem la cei mai mulți dintre cei care se înscriu în program. Super. Uite, avem acum o întrebare un pic mai tehnică, să spun așa. Alimentația Body Engineering este low carb? Alimentația Body Engineering este cumva low carb, că dacă scoți cartofi prăjiți și pâine și cereale și dulciuri și bere și așa mai departe, normal că mănânci mai puțin carbohidrați. În schimb, dacă ai 1,5 kg de legume și fructe pe zi, ai deja vreo 50, 60, chiar 70 de grame de carbohidrați. Pe lângă asta, dacă mănânci și, nu știu, 300-400 de grame de schir, mai ai și acolo vreo 20-30 de grame de carbohidrați. Un pic de leguminoase, poate? Dacă mai exact leguminoase prin mixurile alea, poți să ajungi să ai undeva în medie 120 de grame de carbohidrați pe zi. Dar acele 120 de grame de carbohidrați vin într-un volum foarte mare. Deci, practic, alimentația Body Engineering în prezent nu mai este low carb, pentru că dacă ar fi să luăm macronutrienții dintr-o zi și să ne uităm la ei din punct de vedere procentual, avem cam, nu știu, 100 de grame de carbohidrați și mai 100 de grame de grăsime și ai vreo 50, 60, 70 de grame de grăsime. Adică dacă te uiți procentual la calorii, în prezent, alimentația Body Engineering este foarte echilibrată. E undeva aproape de 33% carbohidrați, 33% proteine sau mai puțin și 33% grăsime. Deci cumva echilibrat. Am ieșit cumva din zona aia de alimentație low carb și motivul a fost că pe măsură ce timpul trecea, apăreau studii din ce în ce mai multe care arătau că trebuie să consumăm mai multe legume. Ok, mâncăm mai multe legume și ne-am dat seama că nu avem cum să păstrăm o alimentație low carb strictă, pentru că altfel avem mai puțin carbohidrați, mai puține vitamine, mai puține minerale și mai puține fibre și mai puțin volum la masă. Adică pe măsură ce timpul a trecut și metoda Body Engineering a evoluat. Perfect. Asta nu înseamnă că recomandările sunt în zona în care sunt prea multe calorii, dimpotrivă. Adică chiar și cu acest aport extra de carbohidrați, tot reușim, nu, să facem un deficit caloric în program. Pentru că avem volum. Pentru că avem volum. Exact, acolo este secretul. Ca să poți să te ții de orice fel de dietă de pe lumea asta, pe termen cât mai lung, trebuie să nu faci foame. Corect. Și trebuie să te scoli de la masă
Când te-ai săturat, să fii sătul. Astea sunt cele două condiții pentru succes. Să nu faci foamea și să te scoli de la masă când te-ai săturat. Dacă reușești să le bifezi pe astea două și să mănânci în mare ce-ți place, succesul e garantat. Superb, superb. Bun. Hai că uite, să spun și ție o întrebare. Uite, asta chiar apare destul de des. După scoaterea vezicii biliare, poți urma programul Body Engineering? Răspunsul este da. Sigur, avem chiar destul de mulți membri în program care au, după o operație, au putut relua și bine, după operație, imediat după operație a urmat un regim indicat de medicul specialist și după o perioadă de 3 luni de zile au putut foarte frumos să urmeze programul Body Engineering și să slăbească foarte bine. Bine, gândește-te că noi nu recomandăm slănină, exact. smântână foarte grasă, carne foarte grasă și atunci, dacă stai să te gândești, alimentația noastră chiar este potrivită. Dacă stai să te gândești, alimentația Body Engineering, cea pe care o recomandăm, este potrivită pentru aproape, hai să nu exagerez tot spectrul de afecțiuni, dar pentru multe afecțiuni este o alimentație potrivită. Este o alimentație care merge în zona aia de alimentație mediteraneană, cu mult pește, legume, ouă, adică este fix ceea ce trebuie pentru ca organismul să aibă la dispoziție toate elementele să facă treaba cum trebuie. Uite, și acum vreau să te lovesc cu o întrebare, că știu că aici ești domn profesor. Ia să vedem. Cosmin s-a confruntat de zeci de ani cu un nivel crescut de colesterol. Probabil hipercolesterolemie familială și încă se confruntă. Și totuși urmez indicațiile programului. Ok. O întrebare de la cineva zice, am colesterolul mare. Pot urma programul? Răspunsul este da. Doar că sunt necesare anumite ajustări. Și cele mai multe ajustări vin din zona grăsimii saturate. Pentru că grăsimea saturată este unul dintre elementele care pot conduce la creșterea colesterolului în analize. Și asta se poate rezolva foarte ușor. Unde există cea mai multă grăsime saturată? În brânzeturile alea grase sau foarte grase. Deci folosirea unor brânzeturi low fat automat duce în zona reducerii consumului de grăsime saturată. Apoi, carnea foarte grasă, mezeluri, salamuri, cârnați, bacon și așa mai departe. Astea sunt date la o parte oricum dacă vrei să faci restricție calorică. Deci mergem mai puțin în zona asta, tot timpul poți alege în loc de o carne mai grasă cum ar fi un antricot de vită, poți să mergi pe o vrăbioară care are un pic mai puțină grăsime și la fel și în cazul, cărnii de altă natură, cum ar fi carnea de porc. Adică poți folosi, spre exemplu, în loc de carne de porc tocată, poți folosi carne de curcan, poate poți să pui un pic chiar și de orez în locul acelei cărni grase de curcan, dacă faci niște sarmale, niște ardei umpluți, alte preparate. Adică trebuie să mergi în zona asta, un pic în zona asta în care să consumi o carne un pic mai slabă, astfel încât să poți să reduci tot acest consum de grăsime saturată și care îți va reduce un pic partea de colesterol cam cu 20%, așa, 20, maxim 30% din ce vezi în analize în prezent. Adică n-aș vrea să cumva ca cei care se uită să înțeleagă că trebuie să aleagă cele mai slabe bucăți de carne, adică doar piept de pui, carne de ton, mușchiuleți de porc. Nu, dar nici cele mai grase. Adică poți să mănânci, de exemplu, pulpe de pui dezosate, dar fără piele. Exact. Ok. Sau pulpe de pui făcute la air fryer, spre exemplu, foarte bine, cu grăsimea aia scursă foarte, foarte bine din pielea aceea și se poate consuma pielea dacă sunt făcute în modul ăsta. Știi că în majoritatea dietelor e pieptul de pui și carnea de ton. Și da, sigur, cu cât ai mai multă grăsime, da, trebuie să mănânci mai puțină grăsime. Dar să mănânci doar piept de pui nu e deloc sustenabil. Nici sustenabil și nici indicat. Adică carne de ton. Cine mănâncă așa ceva? Sincer, detest carnea de ton. Noi în program recomandăm sardine, macro, somon, doradă, pește care are și grăsime la pachet. Grăsime și de ce? De ce? În plus, această grăsime, acest omega-3 de care am vorbit și mai devreme, ajută și el
pe de altă parte la reducerea nivelului de sau la controlul mai bun al colesterolului din circulație. Deci ăsta este un avantaj în plus din cadrul dietei. Adică dacă ne referim la carne grasă sau la grăsimea din carne, atunci când vorbim de pește, de fapt preferăm un pește mai gras, pentru că în grăsimea respectivă există mai mult omega-3. Cu cât un pește e mai gras, cu atât conține mai mult omega-3. Așa este. Deci vrem să limităm carnea mai grasă de porc, de vită, de miel, de oaie, dar când vine vorba de pește... Să creștem cantitatea. Exact. Perfect. Deci astea sunt cele două indicații alături de legume care conțin și ele foarte multe fibre și care în studii arată și ele o scădere de, 5%. Deci asta pot să spun că am făcut în ultimul an, am crescut, pur și simplu am dublat cantitatea de legume în fiecare zi. Eu mănânc, sincer să fiu, cam 2,5 kg de legume și fructe pe zi. Și întotdeauna țin să menționez legume și fructe, adică 80% legume, 20% fructe. Că mulți zic, da, hai să mâncăm mai multe fructe și legume, ca și cum ar fi același lucru. Nu e același lucru. Fructele au mai multe calorii, mai mult zahăr și mai puține minerale și fibre, pe când legumele au mai puține calorii, mai multe minerale și fibre și volum mai mare. Dar noi vorbim acum de niște finețuri. Da. Adică marea problemă cu colesterolul nu o reprezintă neapărat grăsimea saturată, ci prezența anumitor compuși, spre exemplu, în mâncarea gunoi, în alimentele superprocesate, în croasante, în napolitane, în prăjituri, în tot ce, în covrigi, margarina aia din covrigi, grăsimile acelea trans, alea influențează foarte mult nivelul de colesterol. Deci acolo este de fapt marea problemă. Alcoolul, iarăși, este o mare problemă pentru că duce inclusiv la creșterea acidului uric. Aici este de fapt marea problemă cu colesterolul, nu la aceste finețuri. Adică atâta timp cât tu ai renunțat la mâncarea gunoi, ai dat-o la o parte și treci la o alimentație bună, poate să fie ea body engineering, recomandată de body engineering sau nu, lucrurile se vor întâmpla și colesterolul va scădea oricum. Știi care e chestia? Că vorbind despre lucrurile astea, eu mi-am dat seama că nici nu le mai bag în seamă. Exact. Adică eu nu stau să mă gândesc dacă mănânc sau nu margarină, tot felul de coloranți. Eu hai să nu zic de 15 ani, pentru că știam foarte puțină carte atunci când am început. Dar de vreo 7 ani pot să spun că nu mai mănânc aproape deloc tot felul de chipsuri și tot felul de astfel de produse din comerț. Din 2020 n-am mai băut niciun strop de alcool, nu fumez. Adică eu pur și simplu nici nu mai concep să mă gândesc că uite ce se întâmplă dacă mănânc produsele astea. Nu le mănânc, ele nu mai există. Sigur, nu trebuie să fie, adică oamenii care se înscriu în program trebuie să fie la fel de stricți ca și mine. Tocmai de aceea am încercat să fac specificația asta și mulți dintre cei care încă consumă astfel de lucruri pur și simplu nu realizează, nu conștientizează faptul că în chipsurile alea există grăsimi trans, în covrigi există margarină și așa mai departe. Deci de asta, că, mă rog, nu e ca și cum vedem noi analize sau ceva. Membrii se laudă cu ele. Uite, mi-am făcut tabelul ăla în Excel, analize acum la 3 luni, la 6 luni, la 9 luni și mamă, incredibil, mi-a scăzut trigliceride, mi-a scăzut acid uric, mi-a scăzut colesterol după prima lună. Majoritatea analizelor care sunt în chenare se datorează kilogramelor în plus, stresului, lipsei de somn, exact. Și lipsei mișcării și când începi să corectezi un pic somnul, să te miști mai mult, să corectezi alimentația și să slăbești, toți indicatorii ăștia se reglează de la sine. Adică dacă ai o problemă de colesterol sau trigliceride sau ceva și ai și niște zeci de kilograme în plus, frate, întâi slăbești kilogramele alea și apoi vezi dacă mai ai vreo problemă cu colesterolul. Exact. Pentru că ar putea să fie doar o consecință a kilogramelor în plus și tu să nu ai hipercolesterolemie familială sau altceva. Da. Sau adică și dacă ai, nu știu, colesterolul la bun, cum se zice, HDL, foarte mic, 30, asta este datorată kilogramelor și fumatului și alcoolului. Ia slăbește tu și bea mai rar și fumează mai puțin. Și mergi un pic pe jos. Și mergi un pic pe jos și nu o să-ți vină să crezi în 6 luni cum colesterolul ăla de la 30 se face 60 sau 70 sau 80.
în 6 luni. Da, iar în program oricum avem un modul dedicat pentru partea asta de colesterol în care am încercat să explic de la A la Z și toate mecanismele din spate pe înțelesul tuturor cât mai simplu, astfel încât oricine are o astfel de problemă să poată să o rezolve într-un mod sau altul și să înțeleagă ce se întâmplă și de ce în spate. Deci Ok. iată încă 2 module din program. Acum, o întrebare pentru Cosmin de la cineva. Pentru început e suficient programul Asigurare de Viață 1 cu un singur exercițiu pe zi sau ar trebui combinate mai multe? Poți să ne spui ce e aia Asigurare de Viață? Da, asigurarea de viață este un program ușor de antrenament pe care noi l-am introdus în programul Body Engineering pentru cei care au slăbit deja foarte multe kilograme, se apropie de greutatea optimă și totuși vor mai mult de la ei, vor să-și crească și masa musculară, să arate un pic mai bine în oglindă. Practic este un nivel următor. Nivelul următor care presupune și un pic mai mult efort decât ceea ce au făcut până atunci. Iar asigurarea de viață, programul de asigurare de viață de care vorbește Andreea, este un program foarte simplu de antrenament cu 2 gantere pe care le poți folosi sunt 7 exerciții, sunt niște un exercițiu pentru fiecare zi, 10-15 minute pe zi, adică nimic extraordinar. Întrebarea Andrei este dacă este suficient. Orice persoană care vine din zona asta sedentară, ultrasedentară, nici nu are cum să înceapă cu un program de antrenament exagerat. Pentru că corpul nu poate face față, nu este încă adaptat unui efort fizic atât de intens. Deci da, este suficient asigurarea de viață acest program. Nu vrei să-l sperii, nu vrei să-i crească pulsul foarte mult și să aibă febră din aia să nu mai poată să meargă 3 zile, pentru că în felul ăsta îi creezi o microtraumă. Da, și nu numai asta, dar sunt situații prin care chiar și eu am trecut, prin care pur și simplu corpul cedează. Adică cedează, poți să ai crampe musculare atât de mari și atât de intense încât să nu te mai lasă să dormi. Din punctul meu de vedere, asigurarea de viață, adică un exercițiu pe zi care durează 10-15 minute, e un fel de ceva ce îți face, îți strânește interesul, îți face poftă, știi? Adică zici, cum adică doar un exercițiu, îl fac pe ăsta și atât? Și după ce vezi că nu e mare filozofie, după vreo 2-3 săptămâni, știi ce zic cei mai mulți oameni care încep? Bă, da, parcă mai merge ceva, adică am făcut un exercițiu, parcă nici nu m-am încălzit bine. Ce pot să mai pun lunea? Pe lângă, exact. nu știu... E următorul nivel. Exact. Și tot așa, și tot așa, și tot așa până ajungi să-ți creezi un program de antrenament care să ți se potrivească. Să-ți se potrivească pentru programul tău, pentru stilul tău de viață, pentru modul în care te recuperezi, pentru că și asta este foarte important. Dacă nu dormi suficient de mult și pui efort fizic foarte mult acolo în joc, s-ar putea să nu fie bine la sfârșitul zilei. Oricum, asta o să fie o discuție pe care o să o elaborăm într-un podcast viitor despre efort fizic, despre importanța mișcării, ce facem, când facem, de unde începem. Oricum, pentru cei mai mulți care se vor înscrie acum în program, răspunsul este că nu trebuie să vă bateți capul cu asigurarea de viață încă. Cel mai important este să creați un obicei din asigurarea de viață. Adică ăsta este cel mai important lucru la început. Să poți să începi să faci acele 10 minute pe zi și să-ți intre într-un obicei, să-ți intre într-o rutină, să intri într-o rutină cu ele. Apoi lucrurile vor veni de la sine, așa cum ziceai Valentin. Adică asta e după ce îți faci cumpărăturile, înveți ce să mănânci, dai niște 10 kg jos. Astea sunt prioritățile. Te-ai obișnuit cu programul și așa și simți că mai e loc de ceva. Începi să dormi mai bine, să ai mai multă energie și atunci întrebi, acum ce? Acum hai să facem niște flexii pentru biceps, hai să facem niște exerciții foarte ușoare, ceva niște exerciții pentru gambe, de bază, ca să deschidem apetitul. Ok. Cosmin, uite, asta este o întrebare care apare foarte des și cred că știu și de ce. Pentru femeile 40 plus aflate în premenopauză, există recomandări speciale? Recomandări speciale în afară de ce recomandăm noi în program? Adică în afară de somn, mâncare curată, mers pe jos. Tocmai de aceea întreb. Exerciții cu greutăți. Adică toate aceste probleme care apar în
premenopauză, menopauză și ce vedem noi acum, faptul că sunt foarte multe femei care intră în aceste perioade ale vieții din ce în ce mai devreme, sunt datorate de fapt stilului de viață actual, stresului, alimentației haotice, lipsei de somn, lipsei de mișcare, deci toți acești factori contribuie foarte mult la un echilibru hormonal, dacă vrei să îi spun așa. Și da, cele mai multe probleme se rezolvă foarte simplu. Dormind, odihnindu-te, punând în farfurie ceva foarte bun și foarte curat care să te ajute, slăbind, da, overall, și mișcându-te un pic mai mult. Nu exagerat, un pic de mers pe jos mai mult ajută foarte mult la reglajul hormonal. Și cam atât. Da, eu cred că știu de unde vine întrebarea asta, pentru că sunt foarte mulți, am vrut să zic specialiști, dar mai bine zic șarlatani, care profită de această nouă nișă care a apărut de undeva despre tot felul de protocoale de alimentație și detox pentru perioada de premenopauză sau menopauză, când trebuie să faci ceva special. Problema este reală? Este reală, da. Soluțiile propuse însă sunt de fapt problema, da, în zona asta. Deci situația este mult mai simplă, soluția este mult mai simplă, pur și simplu să îți adaptezi un pic stilul de viață la ceva mai bun. Deci, practic, recomandările nu diferă. Nu diferă. Adică tot somn, tot mâncare normală, tot mers pe jos, accentul pus pe exercițiile cu greutăți, pentru că în perioada de menopauză se pierde densitate osoasă și musculară. Musculară, sigur, da. Și mers pe jos. Și mers pe jos, cât mai mult. Și atât. Adică nu e ceva diferit de ceea ce recomandăm noi în program. Și cum se poate ajunge acolo și cum pui asta în aplicare, asta se poate vedea după ce te înscrii în program, evident. Bine, și de fapt și de drept, cum ziceam și mai devreme, pe măsură ce slăbești și analizele se reglează și cortizolul scade și insulina și rezistența la insulină scad. Adică pur și simplu reglarea hormonală se face reglând greutatea și reglând stilul de viață. Adică noi vrem să o luăm cumva așa pe ocolite și să vă ajutăm să vă culcați mai devreme, să mâncați mai curat, să vă mișcați mai mult, astfel încât efectul secundar să fie slăbirea și restul beneficiilor. Da, și mai este o întrebare de care mi-am adus acum aminte. Ce alte beneficii ar mai fi în program în afară de slăbire? Și dacă tot suntem la capitolul ăsta, da, unele din beneficii se referă pur și simplu la faptul de a întineri. Pur și simplu întinerești. Și uite, chiar astăzi ne uitam pe niște poze pe care le-am făcut acum de portret și mă uitam pe o poză făcută în 2017 și o poză făcută zilele trecute. Și este o diferență extraordinară, adică, nu știu, nici și mie îmi vine foarte greu să cred că de acolo am ajuns aici, adică este... Știi cum se mai numește programul Body Engineering? Programul n-are cum. Programul n-are cum, da. O să-l rog pe Filip să ne pună și nouă pozele alea de before and after. Am și eu de la 25 de ani ceva bun de tot. Are și Cosmin. Și să vedeți că exact asta se întâmplă. Atâta timp cât îi oferi organismului tot ce are nevoie, el o să te răsplătească și o să se comporte normal. Și evident că vei întineri. E că tu vrei să zici că tot programul ăsta este despre o revenire la normalitate. Exact. Că nu e ceva special? Nu, eu am crezut că te înscrii și e ceva special sau... Nu, este revenirea la normal și revenirea la ceva de bun simț, de fapt. Ceva de bun simț, acest bun simț care s-a pierdut într-un fel în ultimii ani de zile în care toate lucrurile astea s-au schimbat în jurul nostru. Uite, încă o întrebare foarte bună. Cât durează programul? Cât durează programul? Da. Tu de cât timp ești în program? Pentru mine, asta voiam să spun, că pentru mine durează de 8 ani. Adică în octombrie, acum, fac 8 ani de zile de când am intrat în programul Body Engineering. Adică n-a fost suficient ce ai învățat? Nu înțeleg de ce mai ești în program după 8 ani. Sunt în program pentru că nu am cum să ies din program. Adică beneficiile au fost și sunt atât de mari
încât pur și simplu mi-a schimbat cu totul viața. Ce să mai... Bine, tu ești biased, noi suntem biased, desigur. Da, dar nu este niciun fel de exagerare. Adică dacă ne uităm inclusiv pe pozele alea de care vorbeam mai devreme, conștientizez faptul că schimbarea este atât de mare și nu mai am absolut niciun motiv să nu mai urmez programul și să nu mai rămân aici în program. Și asta spun nu numai eu, ci sunt nenumărați membri din comunitate care asta spun. Și toți cei care s-au întors sau toți cei care au părăsit comunitatea la un moment dat și programul, după o anumită perioadă au revenit și au realizat că pentru rezultate pe termen lung este nevoie de un program pe termen lung. Ori ăsta este, cred, motivul pentru care și prețul programului este foarte, foarte mic. Adică 47 de lei pe lună este un cost extrem de mic pentru beneficiile pe care le primește cineva în cadrul programului, din perspectiva mea. Și este o modalitate prin care cei care au decis să-și schimbe viața și s-au hotărât să slăbească și să fie într-o formă fizică bună, să poată să continue cu lucrul ăsta pe termen nedefinit. Adică vrei să spui că poți să plătești în fiecare lună 47 de lei sau cum? Că n-am înțeles. Nu, păi așa cum ai spus și tu, prețul programului este 113 euro pe an, adică echivalentul a 47 de lei pe lună. Da, nu? Știi de ce nu mai avem abonament lunar la program? Da, un motiv în plus pentru care cei care se înscriu în program înseamnă că sunt determinați să urmeze programul și să facă treabă, pentru că altfel... Știi ce se întâmpla înainte? Era abonament lunar 47 de lei și aveai și module video, și webinarii, și grup de WhatsApp și de toate și se înscriau o grămadă de oameni care nu erau hotărâți. Pur și simplu, cât e un 47? Da, bine, să vedem. Știi? Și se pierdeau pe drum și își dădeau seama că nu e pentru ei, căutau meniuri, tot felul de... Și rezultatele erau de fapt și nu existau slabe. Rezultate, erau foarte slabe. Deci am avut la un moment dat acest abonament timp de un an și am avut cele mai slabe rezultate din istorie. Asta pentru că intrau oameni care nu erau hotărâți. Și de asta avem abonamentul anual. Plătești o dată și beneficiezi un an. Exact. Adică dacă ești hotărât cu adevărat, plătești 113 euro sau 151 și un an de zile avem grijă de tine. Da, și oricum nu este o sumă extraordinar de mare. Adică este o sumă rezonabilă prin care cei mai mulți care ne urmesc cred că și-o permit. Doar din curiozitate, uite, altă întrebare, cred că de la Roxana. Care sunt rezultatele medii obținute de participanți? O să fiu sincer și o să spun că nu am făcut niciodată calculele astea, dar cum ne uităm, cum în fiecare vineri avem raportarea săptămânală și ne uităm la fiecare membru care trimite raportul, nu exagerez când spun că media poate să fie undeva pe la 20 de kilograme. La 6 luni. La 6 luni. Adică eu, spre exemplu, ultima oară am slăbit 20 de kilograme în 4 luni. Da, eu sunt eu. Poate să spună lumea, ok, am mai trecut, știu ce am de făcut. Vrei să spui atunci când ai ieșit din body engineering? Atunci când am ieșit din body engineering. Adică am avut și eu o perioadă de rătăcire de care menționam mai devreme și am revenit. Și când am revenit, în 4 luni de zile am rezolvat problema. Dar, da, într-adevăr, știam ce am de făcut. Ideea este așa. Știai ce ai de făcut, dar până nu te-am sunat? Exact, nu s-a întâmplat nimic. Te-am sunat, Cosmin, ce faci? Marea problemă nu este că nu știm ce avem de făcut. Știm ce avem de făcut, dar, din păcate, nu punem în practică. Și cred că această comunitate, Body Engineering, este, cum să spun, aluatul la care se face lucrurile să se închege. Știi? Este substanța aia care reușite să lege toate lucrurile și să țină de fapt oamenii angrenați în procesul de slăbire și menținere pe termen lung. Și asta m-a ajutat pe mine, pot spune, extraordinar de mult. Ok, uite, avem o întrebare de la Ioana, referitoare la cum putem să abordăm relația emoțională cu mâncarea sau dacă în cadrul programului se abordează și această relație emoțională cu mâncarea, mai ales la persoanele obeze care nu își permit psihoterapie.
Ce soluții avem aici? Da, noi nu prea ne pricepem la treaba asta cu mâncat emoțional și compulsiv, deși ne confruntăm cu aceste probleme în fiecare zi. Din fericire o avem pe Amira Rădulescu, care este în comunitatea noastră din 2019 și chiar acum în lucru la Filip există podcastul cu numărul 5, în care este invitată Amira și o să avem 3 ore și jumătate despre aceste subiecte. În plus, în cadrul programului, vor exista seminarii și workshop-uri dedicate care sunt susținute de Amira Rădulescu. Sigur, sunt cursuri separate, cu costuri separate, dar există și această opțiune. Și printre modulele video există și un modul video înregistrat. De fapt, este un webinar înregistrat cu Amira la un moment dat, din acele webinarii săptămânale, în care a fost un pic mai bine organizat, în care Amira răspunde unei plaje foarte largi de probleme pe această zonă cu mâncatul emoțional. Da, am avut un fel de webinar în care au venit și copiii peste noi, ne-am întins foarte mult, Da. M-am băgat în garderobă la un moment dat, ca într-un fel de dulap și stăteam acolo. Până să vă înscrieți în program, cel mai probabil podcastul cu Amira o să fie live. Exact. Și atunci acel modul va fi înlocuit de acest podcast. Și... Da, deci încercăm să căutăm soluții, inclusiv prin colaborarea cu Amira, astfel încât voi să aveți la dispoziție absolut toate instrumentele, să mergeți înainte cum trebuie. Cu costul cel mai mic posibil. Costul cel mai mic, exact. Mai avem câteva întrebări. Următoarea ar fi: am operație de gastric sleeve. Am slăbit acum 8 ani, dar m-am îngreșat la loc și nu știu ce să mai fac. Aveți și astfel de persoane în program? Cum se descurcă? Da, avem câteva zeci de persoane în comunitate care se înscriu și slăbesc. Și sigur că există niște ajustări care trebuie făcute. O persoană care și-a tăiat stomacul nu are cum să mai mănânce 1,5 kg de legume și fructe pe zi. Asta înseamnă că obligatoriu va trebui să apeleze la suplimente de minerale și vitamine. Asta este prima. Întotdeauna acordăm importanță maximă pentru atingerea proteinelor în mod natural prin mâncare. Adică nu o să mai fie 3 mese, poate să fie 4 mese mai mici sau 5 mese mai mici. Pe lângă asta recomandăm și o pudră proteică. Este foarte, foarte important. Adică cel mai important pentru o persoană care nu mai are stomac este să-și atingă necesarul de proteine. Apoi, pe locul 2 este omega-3. Dacă mănânci pește este perfect, dacă nu, este obligatoriu un supliment de omega-3 și pe lângă asta suplimentul de minerale și vitamine. Deci soluții există și pentru astfel de persoane. Numai că trebuie să făcute anumite ajustări. Ok, perfect. Cosmin, cum ajută programul să trec peste vale după 2-3 săptămâni când îmi scade motivația? Adică sunt persoane care slăbesc 20 de kilograme și apoi din anumite motive 2-3 săptămâni intră în derivă. Adică ok, să zicem că au trecut 5 luni și ai ajuns într-o perioadă de derivă și ești pe grup acolo. Cum... Ideea este că tu ai atins deja răspunsul, parțial la această întrebare. Ai spus așa, că motivația vine din progres. Ce se întâmplă în momentul în care nu mai vezi progres? Din anumite motive. Se întâmplă că viața vine peste tine. Vrei, nu vrei, se întâmplă vreun eveniment nefericit sau știu eu altceva, nu știu, un proiect mai intens la job, cu deadline-uri și așa mai departe. Și pur și simplu lucrurile pe care le făceai până la un moment dat se schimbă. Ce faci în momentul ăla? Pur și simplu poți trece prin astfel de momente dacă rămâi alături de comunitate. Dacă nu rămâi alături de comunitate, cel mai probabil vei regresa, ca să folosesc cuvântul ăsta. Dar comunitatea te poate ajuta să rămâi pe linia de plutire. Ok, poate că nu o să mai ai progres, poate că nu o să mai slăbești în continuare dacă mai ai vreo 20 de kilograme în plus, dar vei rămâne acolo și nu vei pierde din ceea ce ai câștigat deja, ci te vei menține. O perioadă
până vei trece de acele momente dificile pe care ți le-a oferit viața și care ni le va oferi, ni le oferă tuturor, din păcate. Important este să rămâi încă angrenat în acest joc. Și asta o poți face dacă ești alături de un grup de oameni care trag în aceeași direcție cu tine. Altfel, va fi foarte greu de unul singur. Deci asta cred că este primul lucru pe care ai putea să-l faci. Să rămâi, să nu te rupi. Să nu te rupi de comunitate, să nu te rupi de program, să nu te rupi de acest proces cu totul. Să încerci să păstrezi ceva. Da. Să păstrezi mersul pe jos. Să păstrezi curățenia în casă. Poate nu toate lucrurile, dar ceva trebuie menținut acolo. Ok, poate nu, dacă mergeai 2 ore pe zi pe jos, poate nu mai poți acum, că nu mai ai atât de mult timp. Sigur, dar păstrează în farfurie măcar ceea ce trebuie. Și asta te va ajuta cu siguranță măcar să menții progresul pe care l-ai avut. Iar în momentul în care viața îți va permite, vei putea relua programul și vei putea continua, evident, și cu motivația care va crește toată cu rezultatele. Dacă sunt în procesul de slăbire, mulți vizualizează progresul liniar și văd, am de dat 50 de kilograme, 50 de săptămâni sau, 80 de săptămâni, linie dreaptă și le-am slăbit. Realitatea este că la început dai 10 de kilograme foarte rapid pentru că se pierde și multă apă la început și ești foarte motivat și entuziasmat, dar apoi mai urmează, o vacanță, mai urmează niște probleme în care nu ai și ajungi pe un mini platou din ăsta. Știi? După aia ceva trebuie să se întâmple să o iei din nou la vale. Da, dar este un fenomen absolut normal. Adică, uite, un alt lucru foarte important referitor la această sesiune de înscrieri este faptul că va veni într-o perioadă foarte propice, într-o perioadă propice, adică va fi ideală pentru a putea slăbi. Nu avem așa de multe evenimente între septembrie și decembrie. E o perioadă bună pentru slăbit. Ori ar trebui să profităm de ea. Și atunci e normal că și motivația în această perioadă va crește și toate lucrurile se vor întâmpla foarte bine. Dar ce te faci că vine luna decembrie? Și luna decembrie vine cu o grămadă de probleme. Și cu siguranță, dacă nu ești experimentat, dacă n-ai mai trecut prin astfel de contexte și nu știi cum să le gestionezi, este evident că o să ai un oarecare regres. Și atunci motivația va scădea. Da, dar noi întotdeauna în discuțiile pe care le avem în cadrul webinarilor săptămânale și în cadrul discuțiilor de pe grupul de WhatsApp, noi anticipăm. Vine Crăciunul, hai să vedem cum ne pregătim, ce cumpărături facem, care sunt produse conforme, similare cu care este toba aia de porc care are mai puțină slănine, care sunt produsele alea mai bune, care sunt adecvate. Hai să cumpărăm un cozonac, nu 5, mâncăm cozonacul ăla tradițional, în familie, l-am terminat și mergem mai departe. Adică noi avem strategii pe care le propunem pentru Crăciun, pentru Revelion, pentru Paște, pentru vacanțe. Ce vrea Valentin să spună este că în program veți găsi toate instrumentele necesare care pot ajuta pe cineva să iasă din toate aceste perioade. Asta e de fapt ideea. Instrumentele sunt acolo. Cosmin, dacă ar fi să alegi un singur beneficiu al programului, în afară de slăbit, care ar fi acela? Unul singur. Asta e întrebarea pe care am primit-o. Da, n-ar fi putut să pună 3. Zi 3 atunci. Cred că l-am spus deja. Faptul că am vorbit de el, faptul că mă simt mai tânăr, mă simt mai bine, analizele arată impecabil, indiferent de natura lor, că sunt de sânge, că sunt, vasele de sânge. Absolut orice analiză pe care am făcut-o arată super bine. Asta mă încântă teribil de mult. Și faptul că pot să mă simt extraordinar de bine. Ăsta cred că este cel mai mare beneficiu. Gândește-te că eu am plecat de la stadiul la care nu puteam să mă leg la șireturi și nu puteam să alerg cu copiii și ăsta a fost motivul principal pentru care am intrat în program, iar acum zbor. Nu exagerez când zbor, adică mă uit la metrou cum urc scările în viteză pe lângă cei care urcă pe banda rulantă și acum 8 ani nu-mi imaginam așa ceva. Nu credeam că voi putea ajunge la un moment dat să fac lucrul ăsta și culmea, înaintând în vârstă. Știi? Adică este o diferență extraordinară. Deci modul în care mă simt de fapt cred că este cel mai mare beneficiu pentru urmarea programului. Știi care cred că este cel mai mare beneficiu pentru mine? Că știu cum să mă uit la o listă de analize
Știu cum să am o rutină de exerciții pe care să o fac în fiecare săptămână. Știu cum să măsor circumferința la buric. Știu cum să monitorizez greutatea. Știu cum să mă uit la analizele alea și să știu că fac prevenție pentru diabet, pentru boli cardiovasculare. Și cumva, având acest traseu, mă simt în siguranță. Adică simt că programul pentru mine, adică eu am început ca toată lumea, am vrut să slăbesc, să arăt bine, despre ce nu m-a interesat vreodată, ce prevenție, nu știam nimic, vreau să arăt și eu bine și să slăbesc, să nu mă mai îngraș. Dar asta a fost de mult. Asta a fost primul pas. Pe măsură ce timpul a trecut, mi-am dat seama că tot programul ăsta nu e despre slăbit și menținere, este despre prevenție și despre a te simți în siguranță și despre certitudine. Adică eu acum am certitudinea că sunt sănătos și știu cum să mă mențin, știu cum să-mi păstrez analizele alea de diabet, indicele HOMA sub 1 sau chiar aproape de 0,5, știu cum să mă uit la colesterol, știu cum să mă uit la foarte mulți indicatori și să știu că sunt în siguranță. Pe mine asta mă încântă cel mai mult și mai mult. Super. Da, chiar este superb. Uite, și ultima întrebare, nu știu de la cine e când mi-am notat, veți continua să faceți podcasturi? Mie îmi plac foarte, foarte mult. Deja cred că avem 3 sau 4 idei de podcasturi noi. Deci răspunsul este da, vom continua să facem podcasturi și vom continua să comunicăm cu voi prin toate metodele posibile, astfel încât să ne asigurăm că toate informațiile pe care noi le avem la dispoziție vor ajunge într-un fel sau altul la voi și să beneficiați de ele în mod direct, pentru că, așa cum vă spuneam și mai mare, nu există satisfacție mai mare pentru noi decât să vedem rezultatele voastre și să știm că am avut un dram acolo, o fărâmă de contribuție la evoluția și la rezultatele pe care le aveți voi. Nu, ne-ar fi foarte simplu să facem câte un podcast în fiecare săptămână. Adică noi avem idei nenumărate. Singura constrângere este că Filip nu e gratis. Dacă Filip ar fi gratis, am fi aici în fiecare zi. Dar costurile de producție și editare sunt foarte, foarte mari. Aici este problema și noi vă mulțumim pentru că ne susțineți cu abonamentul lunar Articole, pentru că astfel ne ajutați să facem, nu doar să scriem și să publicăm materiale, doar să facem și aceste podcasturi. Iar dacă doar privești și zici, da, știu ce am de făcut și nu o să mă abonez, până la urmă pierdem împreună, știi? Adică și voi pierdeți și noi pierdem. Noi întotdeauna ne-am dorit să oferim cât mai mult posibil și asta o să facem și pe viitor. Dar ca să facem asta într-un mod cât mai profesionist, avem nevoie de ajutorul vostru. Da. Așa că vă așteptăm în cadrul programului și vă pregătim o sumedenie de surprize în continuare. Mulțumim pentru atenție, mulțumesc Cosmin, mulțumesc și eu, Valentin. Filip, alt nivel și ne vedem în podcastul următor. Sigur. Zero smior. Mai aveam o întrebare pe care am primit-o de la... Eu începusem deja să mănânc. Da, întrebarea este de la cineva care este deja obișnuit cu, sau a fost în comunitate sau este în comunitate, de ce Valentin este așa de arogant? Și aici eu pot să răspund din exterior și aș putea să dau un răspuns care este foarte simplu. Bine, așa pare. Sau poate chiar e. Ideea este că Valentin este arogant tocmai pentru ca voi să aveți rezultate. Pentru că dacă el n-ar juca acest rol în cadrul programului, voi ați fi tentați să cedați mult mai ușor, mult mai rapid, mult mai repede. Deci este de fapt un rol pe care el joacă în cadrul programului și este un rol foarte bine, îl joacă extrem de bine.
el în realitate nu este chiar așa de arogant. Adică dacă ajungi să te întâlnești cu el la o plimbare în parc și o să discuți cu el, o să vezi că nu e chiar așa. Dar în cadrul programului este nevoie de rigurozitate, e nevoie ca cineva să te tragă de mânecă și să îți înfigă așa ceva de la spate ca să poți să mergi mai departe. Este, din păcate, o constrângere de care ai nevoie ca tu să evoluezi și să progresezi. Drept urmare, ăsta este motivul principal pentru care Valentin este arogant. Acum îl las și pe el să ne spună de ce totuși, poate are alte motive, dar asta văd eu din exterior. Poate că aroganța asta percepută de unii, mulți, vine din faptul că eu mă mândresc foarte mult cu acest program, cu rezultatele membrilor, cu rezultatele mele. Și cred că mândria asta este percepută ca un fel de aroganță. Adică, iau-te mă, Valentin are puls 40 noaptea, are acolo, nu știu cum, face 500 de genoflexiuni, este arogant. Nu știu, eu pur și simplu mă mândresc cu toate lucrurile astea pentru că este ceea ce am muncit timp de 15 ani. Eu cred că tu ridici de fapt foarte mult ștacheta și asta este un motiv în plus pentru cei din comunitate și pentru cei din program să te urmeze. Asta face un lider, asta face cineva care poate să ofere, un exemplu. Pentru că avem nevoie de exemple și să fim serioși. Pentru mine, cel puțin, tu ai fost un exemplu. Eu te-am urmat pentru că am făcut lucrurile pe care le făceai tu și cei mai mulți care se înscriu în program te vor urma, vor face lucrurile alea pentru că funcționează. Funcționează nu numai pentru tine, ci au funcționat pentru mii de oameni care au fost și au trecut prin programul Body Engineering. Mai era o întrebare pe care cred că am ratat-o. Zicea cineva, ok, bine, programul a funcționat pentru tine, Valentin, și pentru tine, Cosmin. Dar cum avem garanția că funcționează pentru noi, pentru mine? Adică de unde știu că nu este doar un case study? A slăbit Valentin și a făcut un program. Răspunsul este din rezultatele celorlalte sute și mii, de fapt, de oameni care au parcurs programul și au avut aceste rezultate. Ăsta este, de fapt, motivul principal. Doar că voi nu mai vedeți aceste rezultate acum, tocmai v-a răspuns Valentin la întrebarea de ce nu mai avem testimoniale și poze cu oameni before and after. Dar asta nu înseamnă că rezultatele nu sunt acolo, nu sunt vizibile. Sunt foarte mulți oameni care sunt în program, dar nu comunică neapărat în mod explicit cu noi și totuși au rezultate. Sunt foarte mulți oameni care citesc pagina de articole, nici nu s-au înscris de fapt în program și au slăbit zeci de kilograme. Ca să fiu sincer, eu nu am intrat efectiv în program, adică n-am cumpărat programul Body Engineering, eu te-am urmărit pe Facebook din lucrurile pe care le-am obținut și informațiile pe care le-am obținut de pe Facebook, le-am aplicat și pur și simplu am slăbit. Și la un moment dat viața ne-a dus în direcția asta și ne-am și întâlnit și am început și colaborarea. Dar ideea este că oamenii pot avea rezultate în foarte multe feluri, atâta timp cât informația ajunge la ei. Da. Deci despre asta cred că a trebuit să atingem acum cu întrebarea asta. Asta cred că este... Dar știi ce? Eu am văzut la mulți veterani care au slăbit foarte multe kilograme, se mențin de mult timp. Am observat la ei că se mândresc, că se culcă mai devreme, că se mișcă, că au analize bune, se mândresc cu toate elementele astea din stilul de viață și sunt percepuți așa de la distanță ca fiind cumva aroganți. Dar de fapt ei pur și simplu spun, băi, mă culc mai devreme și mă simt bine, am renunțat la alcool și mă simt extraordinar și mi s-a curățat tenul și nu mai fumez și mă simt foarte, foarte bine. Adică probabil că unii oameni pur și simplu văd rezultatele și se simt cumva marginalizați că nu ajung și ei la rezultatele alea și prin acele rezultate extraordinare se percepe această aroganță cumva. Mm-hmm. Da, e foarte posibil să fie de fapt doar percepția. Sau poate chiar sunt arogant. Cine știe? Nu veți ști dacă nu vă scrieți în program. Filip, tu ce zici? Este Valentin arogant? Nu, faci doar clickbait. Este! Deci ăsta era de fapt răspunsul adevărat la întrebare.
Mulțumim, Filip, încă o dată. Mulțumim mult și vă așteptăm un program în septembrie. Între 19 și 21 septembrie sunt cele 3 zile în care vă puteți înscrie. Și dacă nu vă înscrieți între 19 și 21 septembrie, următoarea sesiune de înscrieri va fi prin ianuarie cândva. Mulțumim, pe curând. Mulțumim, vă așteptăm. Thank you very much.